În prezent, istoricii au fost interesați în special de mercenari din Italia și din Europa de Vest și prea puțin, ori mai deloc, de jumătatea răsăriteană a continentului. Cu ajutorul colegului Florin Ardelean, care tocmai pregătește prima carte esențială pe această temă, la prestigioasa editură internațională Routledge, încercăm noi să spargem gheața. Vom examina fenomenul mercenariatului din țările române privindu-l în amplul context central și est-european, fiindcă, fără context, nimic nu poate fi înțeles cum se cuvine în istorie. În episodul de astăzi veți afla toate informațiile esențiale despre acest fenomen până la 1500, urmând ca într-un episod următor să mergem până în epoca lui Mihai Viteazu, dacă desigur vă va place această primă parte. Salut, oștenii măriei sale, dar și pe cei 65% dintre privitorii care încă nu li s-au alăturat. Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie militară otomană și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Vă salut din casă nouă și cu echipament nou. Pentru toate acestea, țin să-i mulțumesc lui Cosmin din Iași, dar și celorlalți oșteni donatori. Țineți-o tot așa și vom ajunge foarte departe. Definiție. Toți pe YouTube și nu numai credem că știm cu siguranță ce e ăla mercenar și folosim acest termen cum ne vine la gură. Un mercenar ar avea 3 caracteristici esențiale. Este un profesionist al războiului, este străin, deci nu este atașat niciunei coroane, ci doar banului și intereselor materiale directe și 3. Primește o soldă regulată pentru prestația sa. Dar să nu absolutizăm. Nu toți profesioniștii pe câmpul de luptă și nu toți cei ce își urmăresc doar interesul personal sunt mercenari. Nobili în armuri strălucitoare îl susțin pe rege, voievod, doar dacă sunt îndulciți. Sau să o zic direct, cumpărați, cu moșii și felurite privilegii. Sunt acești profesioniști mercenari și nu doar mercenarii primesc solde. Spre exemplu, la otomani, ienicerii ori trupele martolos, incluse în garnizoanele cetăților, primeau solde, la fel și apărătorii de pe granița sudică a regatului Ungariei, așa cum am învățat în acest episod. Istoricul William Urban, specialist în cruciadele din zona Mării Baltice, evidențiază faptul că nu toți mercenarii erau străini. Foarte mulți erau autohtoni și proveneau din toate clasele sociale, atât oameni de rând, cât și nobili. Este un mit, deci, că mercenarii erau recrutați prioritar dintre coate goale și muritori de foame. Un alt aspect interesant este că, deși grupurile de mercenari își asumau de obicei o identitate etnică comună, ele erau de cele mai multe ori de origini etnice foarte diverse. Grupurile de mercenari străini care slujeau o perioadă mai îndelungată într-o țară aveau tendința de a recruta localici care să suplinească pierderile suferite. În unele cazuri se produce și o asociere între un anumit grup etnic de mercenari și un tip de armă în utilizarea căreia acest grup excela. Spre exemplu, arbaletrierii genovezi, ori elvețienii deveniți celebri prin sulețele lor lungi, atât de eficiente împotriva cavaleriei. Nici unii, nici alții nu erau exclusiv genovezi, ori exclusiv elvețieni, ci cel mult doar la originea celebrității lor. Origini etnice. În secolele 14-15, fenomenul mercenariatului era destul de limitat în Europa central-răsăriteană. Numărul străinilor din armatele acestei regiuni explodează abia pe parcursul secolului al XVI-lea, atingând apogeul în vremea lui Mihai Viteazu. Cum am început să spun, originea etnică a acestor mercenari era cât se poate de divers. Nici o țară nu a fost ocolită de recrutarea și folosirea de mercenari. Nici vecinii și nici noi românii. În cele ce urmează, să trecem în revistă pe cei mai folosiți mercenari. Cehii au devenit în secolul al XV-lea cei mai apreciați și mai faimoși mercenari în Europa Centrală. Această reputație și-au câștigat-o în războaiele husite. Rebelii huțiți îmbinau cu succes utilizarea armelor de foc, a arcurilor și arbaletelor cu uriașul potențial defensiv al taberelor de care, Wagenburg. În timpul conflictului și mai ales după încheierea acesteia, mulți soldați cehi au mers să slujească peste hotare în armatele unor monarhi străini, cu pregădere în Polonia, unde au introdus chiar armele de foc portante, și în Ungaria. Cu timpul,
Mercenarii străini s-au amestecat cu recruți locali, aceștia preluând stilul de luptă al husiților. Până și otomanii au preluat acest stil, dar despre aceasta într-un episod special. Deși în secolul al XV-lea Silesia s-a aflat în componența Boemiei, mercenarii recrutați din această provincie și-au menținut o identitate aparte. În secolul XV și în prima jumătate a secolului al XVI-lea, Ordinul Teuton obișnuia să recruteze mercenari din Silesia pentru războaiele sale împotriva Poloniei. Inspirat de modelul infanteriei elvețiene, Maximilian I de Habsburg a organizat începând din anii 1480 detașamente de infanterie recrutate din teritorie casei de Habsburg, unități cunoscute ca Landsknecht, adică în traducere liberă, slujitorii țării. Unii au luptat cu precădere în armatele Habsburgilor, dar la scurt timp îi întâlnim și în alte armate. Încă de la sfârșitul secolului al XV-lea îi întâlnim în slujba Ordinului de Livonia, luptând împotriva moscoviților în zona Mării Baltice. În 1502, 2500 de Landsknecht au participat la bătălia de la Pskov, dovedindu-se foarte eficienți împotriva cavaleriei moscovite. Îi întâlnim și în armatele ungare, mai ales la frontiera cu otomanii, unde Ferdinand de Habsburg a început să trimită întăriri încă de la începutul anilor 1520. Mercenarii vest-europeni sunt întâlniți doar excepțional în secolele 14-15. În timpul lui Mircea cel Bătrân, cetatea Severinului era apărată de arbaletrieri genovezi. Descoperirile de bombarde din această perioadă sugerează prezența de mercenari tunari în Muntenia încă de pe la sfârșitul secolului al XIV. Așa cum ne informează cronicarul János Turoczi, în același secol, în garnizoana cetății Bran se afla un număr neprecizat de arbaletrieri englezi. Recrutare. Recrutarea se făcea prin așa numitii condotieri. Aceștia erau adevărați oameni de afaceri cu lungă experiență profesională în domeniul războiului și mai ales cu legături directe atât în mediile înalte ale elitelor conducătoare, dar și în zone cu bun potențial de recruți. În 1424, pe când se pregătea pentru ultimul atac împotriva husiților, Sigismund de Luxemburg a primit acceptul lui Vladislav Jagheło pentru a recruta mercenari pe teritoriul Poloniei. În jur de 5.000 de voluntari au răspuns chemării. În general, recrutarea de mercenari era condiționată de acorduri diplomatice între capetele încoronate, dar au existat desigur și excepții. În anii 1471-74, în timpul conflictului dintre Matea Corvin și Kazimir Jagheło, au existat numeroși mercenari polonezi care s-au înrolat în armata Ungariei, luptând astfel, practic, împotriva propriului rege. O parte dintre acești mercenari au fost acuzați de trădare și chemați în fața legii încă din 1472, însă măsurile luate împotriva lor nu au fost foarte eficiente, de vreme ce îi întâlnim în armata lui Matea chiar și la sfârșitul conflictului, în 1474. Având în vedere toate aceste condiții, recrutarea se făcea în baza unei scrisori contract oficiale, numită condota de italieni. De aici termenul de condottier, emisă de contractor, adică de împărat, rege, voievod, ori chiar magnați puternici. În aceasta erau prevăzut numărul de recruți, tipul, plata și toate celelalte clauze. În baza acestei scrisori, condottierul angaja oameni corespunzători cu care se punea în slujba regelui, care îl plătea. Banii deveniți de la rege erau apoi distribuiți printre angajați, bineînțeles, după ce condottierul își trăgea parte. Și ca de obicei în afaceri, aici intervine și maximizarea profitului, anume să iei cât mai mulți bani de la contractor, investind cât mai puțin în bunuri livrate. Cred că ați înțeles ce vreau să spun și nu mai insist. Insist însă, în numele măriei sale, să recrutați 2 mercenari de bază pentru acest canal, butonul de abonare și pe vărul său primar, clopoțelul de atenționare. Așa, ca să mai primesc o gură de aer proaspăt, că multe lucruri interesante mai avem încă de povestit. Destupați și un vin bun de pe dovenile Davidescu și hai la luptă grea cu algoritmul. Plaga. Plata mercenarilor depindea în principiu, în special de calitatea lor, adică de gradul lor de experiență și de echipamentul ofensiv și defensiv. La aceasta se adăugau, ca mai mereu, talentele de negociatori ale părților implicate și mai ales cererea și oferta. Adică, pe de o parte, cât de strâns cu cureaua era regele și pe de alta, cât de mare era numărul de mercenari disponibili. Prin urmare, este imposibil de spus un preț exact valabil oriunde și oricând. Fiecare rege și voievod
contracta mercenari în funcție de pungă, necesități și mai ales de constrângeri. Așa cum v-am povestit aici, în armatele medievale ale Ungariei întâlnim un mare număr de cehi husiți, dar angajarea lor reprezenta un imens efort financiar, care uneori, chiar dacă acoperea doar câteva luni, depășea și jumătate din tot venitul anual al regelui. În 1443, regele Vladislav I a fost nevoit să împrumute o sumă considerabilă de la voievodul Transilvaniei, nimeni altul decât Iancu de Hunedoara, pentru a angaja un detașament de pedestrași cehi aflat sub conducerea capitanului Jan Čapek. Se pare că Iancu a oferit regelui său banii solicitați, deoarece Čapek și mercenarii lui au participat la campania cea lungă din iarna aceluiași an. În Dalmația, unde, grație venețienilor, avem cea mai bine documentată situație, un mercenar primea de la 3-4 ducați de aur lunar, ca o coincidență sau nu, și celebrii ieniceri otomani erau plătiți cam la fel. Asta nu înseamnă că toți mercenarii erau plătiți la fel ori comparabil, ci că 4 ducați trebuie să fi fost în situații normale prețul pieței locale pentru mercenarii de rând, nu pentru ofițeri, nu pentru specialiști cu aptitudini speciale, nu pentru cei cu experiență foarte îndelungată. Voivodzii noștri nu și-i permiteau desigur pe cei mai scumpi, cel puțin nu în mare număr. Din păcate, nu ne-a supraviețuit decât un singur document cu informații implicite și detaliate. În anii 1432-33, Iliaș, domnul Moldovei, recrutează mercenari din Lituania pentru războaiele sale cu fratele său, cu Ștefan. Actul ce parafa înțelegerea cu capitanii de mercenari prevede o sodă lunară de 5 grivne pentru o lance, adică un călăreț și cei 2-3 slujitori ai acestuia. Azi grivna este moneda Ucrainei, dar pe atunci desemna în special unități de măsură pentru greutăți. Echivalarea o face chiar domnul. O grivnă la 3 sloți turcești, care erau imitații levantine de ducați venețieni de aur. Deci, în total, 15 galbeni pentru o ceată de 3-4 mercenari. Acest preț, cam piperat, ce se ridică la nivelul celor vehiculate în Mediterana, dar și tonul actului sugerează o oarecare disperare a lui Iliaș. Domnul se obliga să plătească eventualele pagube materiale suferite de mercenari pe timpul aflat în slujba domnului moldovean. Și tot el trebuia să asigure și hrana pentru toți soldații, cât și pentru caii acestora. În toamna lui 1476, Vlad Țepeș încerca o altă metodă de plată a mercenarilor. Proaspăt redevenit voievod și ajuns la sapă de lemn, în urma unei costisitoare campanii, el spune doar că îi va hrăni, dar ducați nu are să le dea. Înțelesul medieval al termenului hrană sugerează o plată în natură, anume probabil acordarea de baștini, adică a unor mici feude pentru cei ce urmau a fi recrutați din Transilvania. O metodă deloc nemai auzită pe atunci, mercenarii fiind plătiți, contrară prejudecăților din timpul nostru, nu doar în bani. Echipament și tactici. Având origini atât de diverse, mercenarii nu pot fi băgați în aceeași oală. Nu există deci un armament specific mercenarilor și, prin urmare, nici tactici corespunzătoare. Armamentul era cel existent pe piață, la care cu toții, de la țăranul husit, la nobil polon ori boier moldovean, aveau acces. Diferența, transpusă în calitate și gradul de sofisticare, o făcea doar funga fiecăruia. Cu toate acestea, cel puțin în faza inițială, unele grupuri de mercenari erau specializate în anumite arme și tactici. Această specializare reieșea din originea lor socială și din contextul socio-militar în care aceste grupuri căpătaseră experiență militară. Spre exemplu, păturile sociale sărace ale societății, neputându-și permite echipament sofisticat și cai pe măsură, au trebuit să improvizeze cumva pentru a-i ține la distanță pe cavalerii nobiliari, ceea ce practic le anula letabilitatea. Două soluții aș menționa aici. Cea vestică, elvețiană, a ariciului, transpusă în careuri dense de pedeștri înarmați cu sulițe foarte lungi, și cea central-europeană, husită, a fortărețelor mobile improvizate din care, legate unele de altele,
Wagenburg în germană, adică cetate de care. În interiorul acestor Wagenburg predomina un tip de armament specific mai degrabă apărătorilor de cetăți, anume arme de angajare la distanță a inamicului, adică arcuri, arbalete, archebuze, dar și pavize pentru protecția suplimentară a celor care trăgeau. Conform unui registru de trupe de mercenari cehi aflate în slujba Poloniei în anul 1470, aflăm că 16% dintre aceștia erau purtători de pavize și restul de 84% purtau arme pentru lupta la distanță, arbalete și archebuze. Ulterior, prin anii 1490, apare o nouă categorie de pedeștri cehi, anume cei înarmați cu sulițe lungi și apărați de platoșe și coifuri. Din acest moment, procentul trupelor de infanterie se schimbă. 10% lăncieri, 10% înarmați cu pavize și 80% arbaletrieri și archebuzieri. Observăm influența infanteriei de tip elvețian. O distribuție similară a armamentului o întâlnim și în rândurile mercenarilor cehi, ai lui Matia Corvin. Până în ultimul deceniu al secolului al XV-lea, arbaletele au rămas cele mai utilizate arme pentru lupta la distanță, în timp ce archebuzele aveau o pondere redusă. În 1413, marele maestru Heinrich von Plauen a recrutat un capitan din Silesia, pe nume Peter Wilke. Acesta conducea un mic grup de soldați, ce includea 6 călăreți și între 12 și 14 arbaletieri și alți slujitori pedeștri înarmați. Contractul conține date despre numărul de cai de luptă sau pentru tracțiune și prețurile acestora, dar și echipamentul soldaților, armuri de plăci, cămăși de zale, etc. Un contract din 1431 îl menționează pe un alt capitan de mercenari silezieni, Friedrich von der Heide, care se pusese în slujba ordinului teuton cu 154 de oameni. În teorie, aceștia erau organizați pe sistemul lăncilor, adică fiecare cavaler era însoțit de un arcaș sau arbaletrier și un tânăr slujitor pedestru. În practică, în acest caz particular, numărul cavalerilor era destul de mare, însă numărul pedeștilor însoțitori era destul de mic. Aceștia au promis însă să angajeze slujitori după ce își vor primi soldele. Principala armă a lanțknechtilor erau sulițele lungi, de aproximativ 4-5 metri. În arsenalele acestor mercenari germani mai întâlnim și halebarde, spade scurte, cereble Katzbalger, dar și archebuze, Hakenbüchsen. Cei din primele linii foloseau și piese de armament defensiv, în special platoșe și coifuri. Mercenarii veterani cu experiență îndelungată primeau solde de 2 ori mai mari decât cei proaspăt recrutați, de pentru care erau numiți mercenari dubli, adică Doppelsöldner în germană. Mercenarii în țările române medievale. Foarte probabil mai toți voievozii români au folosit mercenari într-un fel sau altul. Unii mai intens, iar alții atât de puțin că nu au apucat să fie băgați în seamă de martorii istorici. Oricum, sursele sunt extrem de rare pentru spațiul românesc medieval, adică de numărat pe degetele de la o mână. Deci, nu vă așteptați să le aflați numele, adresele și conturile bancare. După părerea istoricului Constantin Rezachevici, prezența mercenarilor în oștile Moldovei o atestă și existența unei taxe speciale numită jold, din germanul zold, trecut prin maghiară și sau polonă. Scopul ei era desigur asigurarea plății lefegiilor. Unul dintre cele mai timpurii exemple muntene în secolul XV reprezintă Dan al II-lea, care a avut în armata sa mercenari transilvaneni. Mai exact, în 1426, regele Sigismund de Luxemburg îi oferea sprijin financiar să recruteze 100 de călăreți și 900 de pedeștri, care să alcătuiască un nucleu profesional în jurul domnitorului. De Vlad Țepeș, v-am spus deja. În a doua jumătate a secolului al XV-lea își fac apariția mercenarii sudunăreni, numiți în surse husar sau hânsar. În Muntenia sunt menționați pentru prima dată în decembrie 1473 în oastea lui Radu cel Frumos, fratele lui Vlad. În Moldova, informațiile sunt ceva mai detaliate. Asta însă nu înseamnă neapărat că domnii moldoveni foloseau mai intens mercenariatul. Prevederi similare cu cele din scrisoarea lui Iliaș, despre care v-am vorbit deja, întâlnim și în alte contracte de mercenari din perioada medievală. Majoritatea indică faptul că soldații care luptau în serviciul monarhilor străini aveau și alte beneficii materiale în afară de soldă.
Lui Liviu Câmpeanu au scos la iveală detalii suplimentare referitoare la mercenarii trimiși de ducele Lituaniei, Boleslav Svigailo. Din corespondența ordinului Teuton reiese că aceștia erau de fapt tătari, stabiliți pe teritoriul Lituaniei. Cu ajutorul lor, Iliaș a reușit să-și înfrângă fratele rival la tron, pe Ștefan. Și în Moldova sunt atestați hânsari balcanici. De pildă, în oasta lui Ștefan cel Mare, în bătălia de la Valea Albă, pe 26 iulie 1476. Deci, cam prin același timp ca în Muntenia. Se pare că existau unele deosebiri între mercenarii vest-europeni și cei care activau în țările române. Mercenarii autohtoni erau disproporțional de mulți și mult mai dependenți de voievod, capitanii lor neavând prea multă putere de discreționară. Recrutarea pe plan intern de soldați cu leafă era și o metodă de încurajare și de suplinire a problemelor cu mobilizarea. Așa cum v-am explicat în acest episod, ca și de astăzi, nu toți cei chemați la oaste și răspundeau. Dacă vedeau ceva galbeni sau măcar ceva moșii, altfel stătea treaba. După cum alta, asta treaba și pe la noi dacă episodul de astăzi a reușit să vă cumpere un like și o abonare. Sau poate să aruncați o privire prin cărțile lui Flori. Și dacă totul merge bine cu acest episod, poate vine și o a doua parte, anume despre mercenariatul până la Mihai Viteazul. Până atunci, eu dau slavă măriei sale Vlad și el angajator de mercenari, așa cum v-am spus, care vă mulțumește pentru onoare și vă transmite prin mine umilul dumneavoastră logofăt și Dumnezeu să vă veselească. Amin.